Eu însă în fața normei nu mă închin. Nu te mai cânt în versuri niciodată. Mai mult în drumul tău nu am să ies. Nu îți fac reproșuri, nu ești vinovată și n-am să spun că nu m-ai înțeles. A fost, desigur, numai o greșeală. Putea să fie mult, nimic n-a fost. În veșnicia mea de plictiseală, tot nu-mi închipui că puneai vreun rost. Și totuși câteva atingeri au fost de ajuns să-mi dea amețeli. Vedeam văzducul fluturând de îngeri, lumină în noaptea mea de îndoieli, când degete de mida s-am pus magic pe frageda ființa ta de lut, suna în mine murmurul pelagic al sfintelor creații de început. Vedeam cum peste vremuri se înalță statuia ta de aur greu, masiv, cum serioase veacuri se descalță și îngenunchiate rânduri submisiv, la soclul tău dumnezeesc așteaptă să le întinzi cu zâmbet liniștit spre sărutare. Adorata dreaptă, înainte de a se șterge în infinit. Oh, de-am fi stat alături doar o oră, ai fi rămas în auriul vis, ca o eternă, o roză auroră, de neînțeles, de nedescris. Irreversibil s-a încheiat povestea. Și nici nu știu dai să mai citești din întâmplare rândurile acestea în care aș vrea să fii ce nu mai ești. N-am să strivesc eu visul sub picioare, n-am să pătesc cu vorbe ce mi-i drag. Aș fi putut să spun, ești ca oricare. Dar nu vreau noroaie să mă bag. Fi mocir la jurul tău cât hăul, tu vei rămâne nu fărul de nea ce-l oglindește beat de pofte tăul ce-l ține candid, amintirea mea. Vei fi acolo pururi neîntinată, te voi iubi mereu, fără cuvânt. Și lumea n-o să știe niciodată de ce nu pot mai mult femei să cânt. Acolo, sub lumina de mister, scăldată în apa visurilor lină, vei sta iubită ca într-un colț de cer, o stea de seară blândă și senină. Iar când viața va fi rea cu tine, când o să te împroaște cu noroi, tu fugi în lumea visului la mine. Vom fi acolo singuri amândoi. Cu lacrimi voi spăla eu orice pată, cu versuri nemai scrise te mângâi. În dulcea lor cadență legănată te vei simți ca în visul tău din tâi. Iar te va fi, îmi simt mereu de-o vreme, să voi curând, când glasul tău vreodată o să mă cheme, voi reveni la tine din mormânt. Iar de va fi să nu se poată trece pe veci pe cetluitele hotare, m-aș zbate îngrozitor în țărna rece, plângând în noaptea